Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi vom vorbi despre Xiaomi Mi 9T Pro. Și nu vă faceți mari iluzii că este o mare diferență, pur și simplu sunt câteva chestii schimbate. Și anume, avem un Snapdragon 855, avem dual band GPS, fast charging de 27 de W și există și versiunea cu 256 de GB spațiu de stocare intern și 8 GB RAM. Practic un fel de mini bestie, însă stau așa și mă gândesc, Xiaomi Mi 9T deja mi se pare un telefon foarte bun, avem și fast charge, însă este ceva mai slăbuț decât acesta, nu considerabil mai slăbuț. 6 GB RAM cu un procesor mid-range sunt mai mult decât suficienți, iar dual band GPS, da, știu, își găsește semnalul mai bine, însă dacă ești profesionist și faci curse prin lume, nu mai bine îți cumperi un GPS pe bune? Adică, serios acum. Hai să vedem de ce este în stare acest telefon și la sfârșitul videoclipului vom vorbi despre Android Q, pentru că este proaspăt instalat pe Google Pixel 3a, tocmai ce am primit update-ul, și aș vrea să vorbesc puțin despre Android stock versus iOS versus skin-uri. Skin-uri gen One UI de la Samsung, MIUI de la Xiaomi și Emotion UI. Asta pentru că s-a nimerit să le am pe toate în birou, mai puțin iPhone-ul, dar dacă mă strădui puțin, cred că fac eu rost de un iPhone. Așadar, nu o să mai facem unboxing la Mi 9T Pro, pentru că înăuntru găsim exact aceleași lucruri: carcasă, cablu și, bineînțeles, alimentator. În rest, lucrurile stau la fel. De data aceasta avem modelul negru cu un pattern de carbon și aceste elemente roșii. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Xiaomi Mi 9T Pro văzut îndeaproape. Iar aici am Mi 9T simplu. Hai să deblochez ecranul. Acesta nu are acest sticker dat jos, dar în rest sunt exact identice. Aș putea spune, nu există absolut nicio diferență pe niciuna dintre suprafețe, muchii, margini și așa mai departe. De asemenea, am observat un mic aspect. Practic nu l-am observat eu, mi-a fost spus de proprietarul acestui telefon și de încă un coleg care are și el tot Xiaomi Mi 9T. Tu îți înregistrezi amprenta și cu cât utilizezi amprenta mai mult, cu atât el te învață și te ține minte și este mai rapidă. Iar acest lucru l-am observat atunci când mi-am setat amprenta, a durat ceva și primele 10-15 dăți în care am deblocat telefonul mi se părea foarte încet față de Mi 9T. Hai să vorbim puțin despre interfață. Ea este identică cu excepția a două aplicații. Aplicația de apeluri și aplicația de mesaje. Acestea două aplicații sunt direct de la Google. Ceea ce nu-mi place mie foarte mult, îmi plăcea mai mult dialer-ul și aplicația de mesaje de la Xiaomi, însă poate cu un update revin sau nu știu exact ce au în plan. De asemenea, dacă veți arunca o privire pe internet, veți găsi câteva leak-uri de MIUI 11 cu Android Q. Ultimul update pe acest telefon este Android Pie, iar versiunea de MIUI este 10.3.1.0, global stabil, bineînțeles. În ceea ce privește experiența de utilizare, este similară, cu excepția vitezei cu care se deschid anumite aplicații. Telefonul din stânga are Nova Launcher instalat și este personalizat, telefonul din dreapta este stock. Însă am să curăț toate aplicațiile din cache. Așa, și hai să deschidem YouTube-ul cât se poate de apropiat, da? O să le țin așa, 3, 2, 1 și... Cât am pierdut? Un sfert de secundă pe Xiaomi Mi 9T? Iar acesta este doar un exemplu izolat. Același lucru se întâmplă și cu Google, cu Gmail, cu orice altă aplicație. Ceea ce mă face să mă întreb de ce există acest telefon. Care este scopul lui? Pentru că vizual sau estetic este exact același lucru ca Mi 9T simplu, ecranul nu are o rezoluție mai mare, singurele diferențe sunt cele pe care le-am menționat mai devreme. Personal consider că valoarea adevărată este în Mi 9T, nu în Mi 9T Pro. Părerea mea, dacă voi sunteți de altă părere, vă rog să mi-o lăsați în secțiunea de comentarii de mai jos. Iar acum, pentru că nu orice review este
complet fără scoruri sintetice. Hai să ne uităm în AnTuTu Benchmark. 307.072 de puncte. Nu reflectă absolut deloc utilizarea de zi cu zi. Acesta este un telefon care are deja aplicații instalate, după cum puteți să vedeți, are foldere, tot felul de aplicații și bineînțeles a fost utilizat și se mișcă foarte, foarte bine. Acest telefon va avea exact același comportament. Ei bine, și am promis că vorbim puțin despre Android Q. Nu o să intru în detalii tehnice și mai știu eu ce alte nebunii de genul acesta, ci voi vorbi pur și simplu despre experiența de utilizare stock. Și, bineînțeles, le voi compara cu un Emotion UI mai vechi de pe Honorul meu vechi. Avem aici MIUI de pe Xiaomi, care este cea mai recentă versiune, și mai am și Honor View 20 cu Emotion UI, ultima versiune. Ba nu, asta e Magic UI, care de fapt e Emotion UI cu mici diferențe, nu este extraordinar de mare discrepanța dintre ele două. Și în final mai avem și One UI pe un Samsung Galaxy S10e. Acum, hai să vorbim puțin despre experiența stock de Android. Ce înseamnă mai mult sau mai puțin Android-ul? Este vanilla, cum spun americanii sau cum spun alții entuziaști. Practic este pur și simplu codul sistemului de operare compilat, făcut o imagine și instalată pe telefon. Launcherul este foarte simplist, atât de simplist încât nici măcar nu avem foarte multe setări, în afară de Glance și bineînțeles Notification Dots și Google Apps și Search și așa mai departe. Nici măcar nu mă lasă să-mi selectez grid-ul sau așa mai departe. Swipe în sus pentru aplicații recente și swipe lung pentru sertarul cu aplicații. Foarte minimalist, foarte intuitiv, însă nu am absolut niciun search. Integrat în sistem avem opțiunea de swipe down pe senzorul de amprentă pentru a vedea aceste setări rapide, însă și ele la rândul lor sunt cât se poate de minimaliste, iar personalizarea lor este aproape zero. Pentru că tot vorbeam de personalizare, acum găsim ceva interesant în meniul Androidului stock. Temă întunecată. La un singur buton distanță totul se face negru și având în vedere că acest telefon funcționează cu OLED, deja poți să salvezi ceva mai multă baterie. E o chestie de gust, însă după cum am văzut în ultima vreme, Emotion UI, MIUI și One UI deja au implementat în această manieră Dark Mode-ul și nu a trebuit să fie neapărat dat de Android. De asemenea, dacă vom da un search aici, căutăm Navigation, System Navigation, avem navigare cu gesturi. Swipe în sus pentru Home și bineînțeles swipe pentru Back de pe orice parte a ecranului și avem o săgețică. Am văzut această implementare pe MIUI de multă vreme, îmi place, însă acum este stock Android. Dacă stai bine să te gândești, dacă iei în considerare Androidul stock și iOS-ul, care bineînțeles iOS nu are skin, așa este el făcut, iOS-ul are mult mai multe funcții interesante, cum ar fi acele widgeturi în stânga sau bara de notificări sau Spotlight Search și mai știu eu ce alte funcții atunci când ai foldere și așa mai departe. Funcționalitatea este adăugată de skin-ul fiecărui producător. Ca să vă faceți o idee, pentru că tot așa le am unul lângă celălalt, Emotion UI cu MIUI sunt similare, însă diferențele sunt aici, în bara de notificări și bineînțeles în sliderul pentru luminozitate și așa mai departe. Practic sunt variații pe aceeași temă, însă ce îmi place mie foarte mult la Emotion UI sau Magic UI, swipe down ca să pot să dau search la ceea ce vreau eu. Ce îmi place foarte mult la MIUI este faptul că pot să personalizez mai multe gesturi, cum ar fi 3 degete în jos ca să fac print screen sau pot să țin apăsat pe butonul de power pentru a aprinde lanterna, apăs de 2 ori ca să-mi lansez camera și așa mai departe. Și în final ajungem și la One UI, pe care l-am aici la îndemână și am să vă arăt ce mi-a plăcut mie întotdeauna la Samsung. Hai să deschidem Firefox, de exemplu. Deschidem un tab nou și să zicem că aș vrea să deschid această
aplicație într-o fereastră. Țin apăsat pe iconiță. Open in pop-up view. Bine, nu mă ajută pe Galaxy S10 pentru că am un ecran foarte mic, însă pot să deschid aplicațiile în fereastră. Iar acest lucru este valabil pe One UI și bineînțeles pe interfața de la Samsung de ceva vreme. Mi se pare o funcționalitate pe care Androidul o are stock, însă ceilalți producători nu s-au sinchisit așa mult să se încumete să o implementeze și așa mai departe. Swipe down pentru home drawer, swipe up pentru aceeași funcție, avem Bixby, avem posibilitatea de a personaliza grid-ul și bineînțeles posibilitatea de a personaliza mai mult aceste setări rapide. Și sincer să fiu, îmi place mai mult să am un skin față de acum câțiva ani de zile, în momentul în care aveai Android stock, erai cel mai fericit pentru că se mișca bine, de obicei skinurile nu erau atât de bine optimizate. Acum ai skinuri foarte bine optimizate, ai funcționalitate adăugată, iar spre deosebire de Androidul stock, ai mult mai multă valoare, ca să spunem așa, în experiența de utilizare. Pe partea cealaltă, Androidul stock îți oferă o experiență neîntreruptă, nu ai tot felul de brizuri, pur și simplu ai un telefon unealtă, ca să spunem așa. Ai acces rapid către funcțiile de bază ale telefonului, pur și simplu deschizi, scrii, deschizi, apelezi, deschizi, scrollezi și așa mai departe. Totul se mișcă bine și revin la ideea pe care am lansat-o mai devreme. De ce să ai un procesor 855, de exemplu, pentru funcții de bază? Când browserul mi se deschide repede, Play Store-ul mi se deschide destul de repede, nu trebuie să-mi fac griji că aplicațiile stau în fundal, deja Android-ul știe să-și facă singur management al resurselor și al aplicațiilor care rămân deschise, care nu rămân deschise. 4 GB RAM sunt mai mult decât suficienți ca să le ții deschise în fundal și deja avem un telefon ieftin, mă rog, nu acesta în particular, dar în general telefoanele cu seria 600 și 700 de la Snapdragon sunt destul de ieftine. Ei bine, ne apropiem și de finalul acestui videoclip. Acesta nu a fost un review în sine la Xiaomi Mi 9T Pro, pentru că am făcut acum ceva vreme review la Xiaomi Mi 9T normal. Am ajuns la o concluzie destul de ciudată. Dacă mai țineți minte, acum ceva vreme, pe vremea lui KitKat, Lollipop, Nougat și așa mai departe, când Android lansa un nou feature la OS-ul lor, era destul de greu adoptat și de ceilalți producători în skinurile lor. Acum văd că roata s-a inversat, adică am văzut Gesture Navigation pe MIUI și Huawei înainte să fie implementată stock și să ai posibilitatea să o activezi din setări pe un telefon cu Android Vanilla. Nu am mai avut de mult ocazia să butonez un telefon cu Android stock și mi se pare bland, mi se pare plictisitor, mi se pare într-adevăr foarte rapid, însă nu prea ai aplicații, trebuie să stai să le descarci. Da, știu, vine cu Google Keep pentru notițe, vine cu mesajele de la Google, cu aplicația de apeluri de la Google și o grămadă de chestii de la Google. Sincer să fiu, în ultima vreme am văzut aplicații din skinuri ceva mai folositoare și unul dintre exemple ar fi aplicația de notițe de la Samsung. O aplicație de notițe pe care eu mereu am îndrăgit-o și mereu am iubit-o din simplul motiv că este estetic frumoasă și îți dă posibilitatea să ți le sincronizezi, să-ți faci backup și așa mai departe. În ultima vreme nu aș putea să spun că îmi place atât de mult aplicația, însă pe Galaxy Note, orice Galaxy Note și cu orice pix pe care tu desenezi și așa mai departe, mi se pare foarte interesant. Sincer să fiu, în ultima vreme începe să-mi placă mai mult iOS-ul, dar iOS-ul ca filozofie și ca estetică, nu neapărat ca ceea ce reprezintă el pe piață. Este un sistem de operare foarte bine pus la punct, este un sistem rapid și cu toții știm că este dedicat pe hardware-ul de la Apple, spre deosebire de Android, care este făcut să ruleze pe diferite mașini. Ceea ce îți oferă iOS-ul în plus în ceea ce privește interfața și aplicațiile prestabilite, mi se pare un pic mai mult decât ceea ce îți oferă Android-ul.
Da, știu, Androidul este foarte ușor de personalizat și îmi place asta. Am posibilitatea să descarc launchere, să descarc tot felul de aplicații care modifică gesturi și așa mai departe. Din punctul meu de vedere, este o experiență mai completă atunci când folosești One UI sau Emotion UI sau Magic UI sau mai știu eu ce altă interfață de la vreun producător. Fiecare are estetica lui și fiecare are filozofia lui de a-și modifica Androidul pentru a-l face mai frumos, mai atrăgător. Și ultima chestie pe care o mai am de spus despre telefoane mobile și, sincer, m-am cam plictisit de ele. Și de ce spun că m-am plictisit? Sunt atât de multe, inovație nu prea mai există. Practic sunt multe copii, unii copiază după alții, alții se inspiră de la alții și așa mai departe. Utilizatorii sunt pur și simplu bombardați cu tot felul de specificații tehnice pe care majoritatea nici măcar nu le înțeleg. Același lucru pe care l-am spus și cred că acum 2 videoclipuri. De ce ar trebui să mă bucur de o normalitate când normalul ar fi ca atunci când iei sau pui mâna pe un telefon mobil să ai o experiență completă, dar să nu ai aceleași facilități ca pe un flagship, să spunem. Nu, acum este fix invers. Te bucuri la un telefon care face ceva ce ar fi trebuit să facă oricum în 2019, ceea ce mie mi se pare stupid. Iar dacă voi sunteți de altă părere, vă rog frumos să mă contraziceți, pentru că nu mai văd rostul unui telefon scump. Din punctul meu de vedere, un telefon scump s-a transformat într-un fel de marcă socială, sau mai bine spus statut social. Pentru că te duci undeva la masă, te duci undeva la o întâlnire și scoți iPhone-ul și îl pui pe masă. Lumea vede iPhone și zice, oh, ăsta cu siguranță are bani. Dar cu toții știm și până și noi avem telefoane scumpe și nu le folosim niciodată în proporție de 80%, dar aminte 100%. Sunt curios, câți dintre voi ați folosit modul DeX de pe Galaxy Note 9? Și mă refer nu o dată sau de 2 ori, mă refer la folosit constant. Gen, ajung acasă, îmi pun telefonul în dock și îmi fac treaba mai departe. Majoritatea avem Windows, majoritatea avem pur și simplu un alt dispozitiv pentru entertainment. Telefonul este entertainmentul de pe drum. Acestea fiind spuse, până data viitoare nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate. Totodată, în cazul în care dacă vrei să vezi un review la Xiaomi Mi 9T sau Mi 9T Pro, poți să verifici videoclipurile de acum 2 dăți, dacă nu mă înșel. Oricum aveți link în descriere. Nu uita să-ți lași cu părerea și despre Android 10 și cum vezi tu Androidul stock în raport cu Androidul cu skin de la Huawei, de la Xiaomi sau de la oricare alt producător. Care este skinul care îți place ție cel mai mult și de ce?